Hai, mami, să pupăm. A. Te suflă, mami? A. Gurița mare. Haide, mami. Vrei să ne jucăm cu asta? A. A. Papăm, uite, papă, mami. Papă și bebe. Hai. A, da, papă și bebe. E bun, mami, e bun. E bun. Aha. Aha. Ha, da, gurița mare. Mami. Hai să te ridic un pic. Hai. Te ridic. Mami, un pic, stai așa frumos. Ce faci? Ronței din gurița? A, da, deschide gurița de mami, papa. Da, na, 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 na. Hai să păpăm. A. A, da, mami. A. Guriță. Mami. Ce faci tu acolo jos? Ce faci tu acolo jos? Că nu văd. Dar nu văd. Un pitic atât de mic. Fă ceabaie într-un ibric. De săpun s-a împiedicat și piticul s-a anecat. Vai, vai, ce păcat că piticul s-a anecat. Fă a. Vă vine piticul la tine, mami. Hai. A. Uite, vezi cum ține mami cu gurița deschisă? Uite așa. A. A. Nu? Nu? Nu vrei? Dar de ce nu vrei? Dar de ce nu vrei să papi? Unde-i baba? Unde-i baba, mami? Nu? Ești bebe rău? Ți-am mai spus că ești cel mai rău bebe din lume. Ți-am mai spus. Da. Aha. Deschide gurița. A. Păi și cum păpăm noi dacă ai gurița închisă? Cum păpăm noi dacă ai gurița închisă, mami? Păi cum papă bebe? Trebuie să deschizi gurița, mami. Hai. A. Haide. Nu? Uite-ți dă mami bolul tău. Și spune și ceva mâncărică aici. Uite. Pune mami mâncărică și pap tu singurel. Poftim. Numai să nu le pe tine. E fierbinte? Hai. A. Suflăm. Cum suflă bebe? Mami. Cum suflă bebe? Am. Te-am păcălit. Hai, papă singurel. Dar așa nu papi. Așa cu siguranță nu o să papi. Nu o să papi, mami, dacă faci din astea. Nu-ți mai dau. Nu-ți mai dau. Ce cauți acolo jos? Ce cauți acolo jos? Că-ți papi țăușele. Ce-ai văzut? Ce ai văzut, mami, acolo jos? Hai. Hai să te mai ridic. Uite cum stai. Știi că ești un rege pe tronul lui. Asta a zis că ești? Un rege. Da. Stai pe tronul tău. Mami.
aflăm cum face bebe. Drei Chinesen mit dem Kontrabass, da saßen auf der Straße und erzählten sich was. Da kam die Polizei und was ist denn das? Drei Chinesen mit der Kontrabass, drei Chinesen mit der Contrabass, die saßen auf der Straße und erzählten sich was. Da kam die Polizei und was ist denn das? Drei Chinesen mit der Contrabass. Drei Chinesen mit der Kontrabass, die saßen auf der Straße und erzählten sich was. Da kommt die Polizei und was ist denn das? Drei Chinesen mit der Kontrabass. Und am ajuns. Drei Chinesen mit der Kontrabass, die kamen auf die Straße und erzählten sich was. Da kam die Polizei und was ist denn das? Drei Chinesen mit der Kontrabass. Backe, backe Kuchen, der Bäcker hat gerufen. Wer will guten Kuchen backen, der muss haben süßen Sachen. Eier und Schmalz, Butter und Salz, Milch und Mehl. Safran macht den Kuchen gel. Schieb, schieb in den Ofen rein. Bruder Jakob, Bruder Jakob, schläfst du noch, schläfst du noch? Hörst du nicht die Glocken, zieh dir an die Socken, ding dong dang, ding dong dang. Hi Mami Popo, und die Baba,